fețe pe care le facem noi, schimbă fiziologia. So you make the faces of the inner smile. În momentul în care faci fața surâsului interior, în care surâzi, And then you bring this sensation in your brain aduce această senzație de surâzătoare în creier, and in your eyes. în ochi, Like if you were looking to a little child, a baby. ca și cum ai privi un copil mic. So you make shining your eyes. Îți faci ochii să strălucească. So you see, it's a training. It's really physical training. Antrenament este chiar un antrenament fizic. But this will change your inner sensation. Dar asta va schimba senzațiile tale interioare. And this is important because we are speaking about Taoism. We are speaking about alchemy. Și este important pentru că în Taoism noi vorbim de alchimie. We are speaking about to get this frequency, these special frequencies that help us to connect to the universal energy. Vorbim despre conectarea la această frecvență specială care ne ajută să ne conectăm cu universul. And we bring this light into our heart. Și aducem această lumină în inimă. Then you touch your heart and you say, I feel love and gratefulness. Îți atingi inima și spui, simt dragoste și recunoștință. And you breathe in that sensation. Și respiri în acea senzație. And you feel sincerely this sensation of gratefulness for the universe or for somebody or for whatever you want. We don't care about the object. We care about the feeling. Nu ne interesează obiectul pentru care simt recunoștință, ci senzația. Poți să simți recunoștință pentru cineva, pentru univers, pentru starea ta, pentru orice. And then when we have this feeling in the heart, we bring this feeling in all the different organs. Și în momentul în care trezim această senzație în inimă, o ducem în fiecare dintre cele 5 organe. And we cultivate the pleasure of every little organ. Și cultivăm plăcerea în fiecare organ. So here, in the center of the brain, we call it the crystal room. În zona asta despre care vorbeam din centrul creierului se numește palatul de cristal. In Taoism, and we want to activate this crystal room to send all the different frequency in the different organs. Și vrem să activăm această zonă, acest palat de cristal, ca să trimitem diferitele frecvențe pentru fiecare organ în parte. And so then we will reach all these states. So the word of Tao Te Ching is the classical of the virtue and the way, the way and the virtue, the Tao and the virtue. Cartea Tao Te Ching este un clasic al taoismului, al Tao, al virtuții. So we want to develop what we call virtue is the pleasure of all the organs. Ceea ce numim virtute reprezintă plăcerea organelor. Is it prohibited to feel pleasure in the heart? Este interzis să simți plăcere în inimă? Is it prohibited to feel pleasure in the liver? Este interzis să simți plăcere în ficat? I mean, it's better to feel pleasure in the liver than to feel pain in the liver. Este mai bine să simți plăcere în ficat decât să simți durere în ficat. And it will be better for you and for your serum if you have good sensation in your liver. Și va fi mai bine pentru tine și pentru cei din jur dacă ai senzații plăcute în ficat. Pleasure is good. It's not a bad word. Plăcerea este bună, nu este ceva rău. Okay. So we want to feel the pleasure in all the different organs. So we send the gratitude and the love energy and the light in all the different organs. Trimitem această recunoștință și lumină în toate organele pentru a simți plăcere. So we really learn that technically. So we try to bring the harmony, balance energy, fairness sensation in the spleen and pancreas. O să învățăm specific această tehnică, pentru să aducem stabilitatea, armonia, echilibrul, dreptatea în splină. You call that in English the face, no? Yes, face. Încrederea. And in the lungs, we learned
how to bring the pleasure in the lungs, and we see that when we have more pleasure in the lungs, how to tell you that it helps us to cut with our boundary. no, it helps us to cut with our projection and identification. În momentul în care aducem plăcere la nivelul plămânilor, ne ajută să tăiem proiectările and identification. Or like, for example, I don't know, I identify me like a Taoist teacher, perhaps, or Qigong teacher, or healer, or whatever, or military, or whatever. Then the lungs energy will help me to cut with this identification, to come back to my body. În momentul în care cultivăm plăcerea în plămâni, învățăm să nu ne mai identificăm cu nimic din exteriorul nostru, că suntem profesori, că suntem maestri. Ne ajută să ne întoarcem înapoi către noi, către individualitatea noastră. Policeman or anything. Că sunt polițist, că sunt funcția mea. To come back to our boundaries, body. Ne ajută să ne întoarcem către limitele corpului nostru. To refresh spirit. Ne ajută să ne reîmprospătăm spiritul. To come back to really simple rhythm. La ritmul simplu al corpului. So this is the lungs, when the lungs are working well, okay? Așa se întâmplă când plămânii funcționează în mod corect. Yeah, and then we go to the kidney and we bring the calmness and stillness and all the peacefulness in the kidney. Apoi ajungem la rinichi și aducem în rinichi pacea, calmul, blândețea. And tenderness. Și blândețea, tandrețea, blândețea. And peaceful, still. And then we go to the liver and we bring when we have good feeling in the liver, actually we naturally will feel some forgiveness. În momentul în care ficatul nostru are plăcere, este echilibrat, o să avem sentimentul iertării. And we say if we forgive once every 5 years, it's better than nothing. Și dacă iertăm o dată la 5 ani, tot e mai bine decât deloc. But if we forgive like, let's say 10 times a day. Și dacă iertăm de 10 ori pe zi, then we are kind. Atunci suntem buni. And if we forgive 25 times a day, then we become to be generous. Dacă iertăm de 25 de ori pe zi, atunci devenim proști de buni. So you know, the kidney, the liver is, you know, all of that is not like esoteric thing. It's about the function of the organs. Tot ceea ce vă spuneam aici nu este ceva ezoteric, ține de funcționalitatea organelor. For example, in Chinese medicine, the liver has the task to make the qi flow in the body. În medicina tradițională chineză, ficatul are funcția de a face qi-ul să circule în corp. So in the spirit, the same thing. Și în spirit este același lucru. You know, when the liver energy is blocked, so when the liver energy is working well, we can program, we can anticipate, we can, Când energia ficatului funcționează bine, putem programa, putem anticipa. We say it is a general. Pentru că ficatul este considerat generalul în corp. He anticipates, he organizes. Anticipează și organizează. But somebody who has problem with the liver, opposite. Dar dacă cineva are probleme cu ficatul, apare opusul. He cannot project, he's explosive. Nu poate proiecta, este exploziv. It's not organized, it's all. Nu este organizat, este peste tot, este un dezastru. Big mass. Bigness. Yeah. And okay, and then it's like, you know, like for example, people who drink a lot. Oamenii care beau foarte mult, you know, they've got problem with the liver. Au probleme cu ficatul. And then they are really explosive. Și sunt foarte explozivi. And angry. Și furioși. No organization. Și dezorganizați. Yeah. This is like that, you know, body, spirit go together. Body, emotion. Corpul și spiritul merg împreună, corpul și emoțiile. So you know, when you learn to sit Când înveți să stai and to have good sensation in all your organs, și să ai senzații bune în toate organele tale, what you want? What you want? ce vrei? What you reach? What you get? Ce obții? Freedom. Obții libertate. You know,
because we are all looking for pleasure outside, Pentru că noi tot timpul căutăm plăcere în exterior, in the food, în mâncare, in the relationships, în relații, in the sex, în sex, in sport, in intellectual, a lot of intellectual exaltation, în activități intelectuale care ne excită așa. in entertainment. În distracție, în So we look for pleasure everywhere outside. Căutăm plăcere peste tot în exterior. Aesthetic, music, Estetică, muzică. and we lose a lot of energy to be able to have this pleasure. Și pierdem foarte multă energie încercând să căpătăm această plăcere din exterior. How many money do we lose for pleasure? Câți bani pierdem pentru plăcere? To have this kind of food, this kind of Ca să mâncăm ce ne place, ca să ne îmbrăcăm într-un anumit fel. clothes, or this kind of car, this kind Sau of să ai mașina I don't know what. Yeah. So this travel to really ca să so călătorești much money, atât de so mult much energy for our pleasure. consumăm foarte multă energie pentru plăcerile noastre. Yes. So we lose our energy, but if you learn that you can sit Dar dacă înveți că poți să and be the stai most happy person of the world, și să fii cel mai fericit om din lume, what are you running after? după ce alergi, după ce mai alergi. So you see, if you learn the inner smile, you get the freedom. În momentul în care înveți tehnica surâsului interior, devii liber. Every time you need, so this is a pleasure, but this is a pleasure, this is really different from pleasure going outside. This is a pleasure for nothing. Acest tip de plăcere pe care să-l obțineți este o plăcere pentru nimic. Este diferită de plăcerea pe care o căutați în exterior. But sometimes it's difficult to smile when your organs are full of negativity. Dar uneori este dificil să surâdeți atunci când organele voastre sunt pline de emoții negative. Ask a person to be kind when he is angry. Roagă o persoană să fie bună atunci când este furioasă. Not easy. Nu e ușor. First, he has to get rid of his anger. Pentru început trebuie să se elibereze de furia lui. So he has to free the liver, really free. The sensation of when you are angry, the liver, the sensation is a fullness sensation. În momentul în care este furios, senzația aplicat se simte așa ca Your body is full, you know. So you have to release down to the earth this energy. Și trebuie să eliberezi în pământ această energie. So you know we make this sound, we make. Și sunetul specific ficatul este So put your hands on your liver puneți-vă mâna pe ficat and do. și faceți sunetul și. Do you feel it vibrating in that part of the body? You know, if you do she, let's do she. Where's vibrating? It's more higher. Trebuie să simți, dacă simțiți o parte aceea corpului care vibrează, dacă faceți alt sunet, o să vedeți că nu mai vibrează la nivelul ficatului, vibrează mai sus. So now if you do she, and you feel here it's vibrating. Simțiți că vibrează ficatul, aceasta este vibrația ficatului. So for each organ there is a sound like that. Pentru fiecare organ este un sunet specific. And we use it, and also we use our mind to bring the chi down to the earth. Folosim acest sunet și folosim și mintea ca să ducem chi-ul negativ jos către pământ. So you do the sound like chi, and with your mind you bring the energy spiraling down to the earth. Faceți sunetul și vă folosiți de minte ca să duceți acest chi spiralându-l către pământ. So usually we release. Let's do like that. It's better. So now you felt the vibration. So you release your arms. You release your legs to let the chi go through your legs and arms to the earth. So eliberați mâinile și picioarele și lăsați chi-ul să treacă prin mâini și picioare către pământ. So we just do, and we bring the chi from the liver down to the feet, to the toes, to the earth, down to the arms, down to the fingers, to the earth. Și ducem chi-ul rău prin inimă, prin corp, prin picioare, prin tălpi, prin degete, prin mâini, în pământ. So let's do. And now when we inhale, we smile. Și când inspirăm, surâdem către ficat. So eyes
corner of the mouth, corner of the eyes. Ridicați colțurile ochilor, ridicați colțurile gurii, Smile into your eyes. surâdeți cu ochii. Imagine a light coming right into your brain Imaginați-vă o lumină care pătrunde în creierul vostru, from the forehead prin frunte, and connect the center of your brain to your heart. și conectează centrul creierului vostru cu inima. Feel grateful in your heart to be here now in the universe. Simțiți-vă recunoscători, simțiți recunoștința în inimă pentru că sunteți aici acum în acest univers. And feel this send this gratefulness to your liver. Și trimiteți această recunoștință către ficatul vostru. Feel your heart is shining to your liver. Simțiți cum inima radiază către ficatul vostru. And look for the pleasure of the liver. Și căutați plăcerea ficatului. So if you don't picture the liver, like now we don't have time, during the workshop we will have time to go more in detail, but anyway, in this area, yes? In all this area you feel some pleasure. Dacă nu vă puteți imagina ficatul, acum nici nu avem foarte mult timp în workshop, o să intrăm mai mult în detalii. Ficatul este în zona dreaptă aici, sub coastă. And we do again. Facem din nou. And we release all the tension down to the earth. Și eliberăm toată tensiunea către pământ. When you inhale back, Și când inspirați, smile your eyes in your head and in your heart, surâdeți cu ochii, surâdeți în cap, apoi către inimă and send this smiling energy to your liver. și trimiteți această energie surâzătoare către ficatul vostru. So really simple, you know. Este foarte simplu. And we train. Actually, there is a little bit more technique. We can speak about the colors. Și ne antrenăm. Tehnica este puțin mai complexă, putem să vorbim și despre culori. We can take also some spiritual postures that will help to stretch the place of the liver. Putem o să facem niște întinderi, să fac niște întinderi speciale care ajută la întinderea meridianului ficatului. But the main part is to make it vibrating and to use the spirit to get released down to the earth. Cea mai importantă parte este să faceți să vibreze organul și să vă folosiți de minte ca să duceți cumva energia negativă către pământ. And then to bring back to bring back the gratefulness, love to the liver. Și apoi să aduceți recunoștința și dragostea către ficat. And we do that in all the organs. Și facem asta în fiecare organ în parte. Really physical, really technical. Este clar fizic, e o tehnică pragmatică așa. And then you feel good. You feel good in all the different parts in your body. Și o să începeți să vă simțiți bine în fiecare părticică din corpul vostru. And one good thing is like drawer. Like a drawer, like a Acest lucru bun este ca un sertar. un tiroir en français. Drawer. It's like a drawer, you know. When you've got your pants in the drawer, you cannot put your skirt, your shirt. Este această tehnică, e vorba de ca un sertar. Când ai sertarul plin cu haine, cu pantaloni, nu poți să spui cămășile în el. So, if you put good positive energy in your organs, Dacă o să puneți energie pozitivă în organe, it's more difficult for the negativity to enter. este mai greu pentru energia negativă să intre. So, good protection. Este o protecție foarte bună. But like we have desire, Și noi avem dorințe. do you have desire? No desire? Avem dorințe? Very special person. Sunteți persoane speciale dacă nu aveți dorințe. Or depressed person. But if you're a normal person, you have a lot of desire. Dacă sunteți persoane normale, aveți multe dorințe. So we will meet again some negativity. O să întâlnim din nou negativitate. So we have to train every day to release the negative and to bring back the positive. Și trebuie să ne antrenăm în fiecare zi să eliberăm negativul și să aducem înapoi pozitivul. So you see, in Taoism, we love the pleasure of the organs În Tao noi iubim plăcerea organelor and of the body. și plăcerea corpului. And I don't know if you believe you have a spirit. Nu știu dacă voi credeți că aveți un spirit, Because in France, some people, I think now, they don't believe anymore they have a spirit. dar pentru că în Franța sunt mulți care nu mai cred că au un spirit. We are in such a materialist like society, Suntem într-o societate atât de materialistă, scientific. That is good. științifică.
in a lot of, according to a lot of point, I mean, for democracy and a lot of things. Asta este bine din punct de vedere al democrației. But I mean, I think, if we close our eyes, Dacă închidem ochii, do you see something? dacă închideți ochii, vedeți ceva? Do you see something? Or when you close your eyes, do you see something? Do you have the ability to see something? În momentul în care închideți ochii, aveți abilitatea să vedeți ceva? If you can see something, what is it? Is it matter? Dacă închideți ochii, ce vedeți? Este materie? It is spirit. Este spirit. I mean, it's chi. Este chi. It's not matter, but we can see things. Nu e materie, dar putem să vedem lucruri. And we all born with this capacity. Și toți ne-am născut cu această capacitate. But then we can increase it. Și putem să o creștem. But we need energy to increase it. Dar avem nevoie de energie ca să o creștem. Because how will you nourish your spirit? Cum îți vei hrăni spiritul? With tomatoes, Cu roșii, potatoes, cartofi, money, bani, cars, houses? mașini, case. No. Because it's spirit. It's chi. Nu It's pentru că not matter. spiritul este chi, este energie, nu este materie. So you can nourish it with chi. Și poți să-l hrănești doar cu chi, doar cu energie. So with which chi will you nourish it? Deci cu ce îl vei hrăni? You can nourish it with negative chi. Cu ce îl vei hrăni? Poți să-l hrănești cu energie negativă? You nourish your spirit with anger. Poți să-ți hrănești spiritul cu furie. Yes, wow, all the people are bad, do that, do that. Toți oamenii sunt răi, fac asta, fac asta. You nourish your spirit with this kind of energy. Și îți hrănești spiritul cu acest tip de energie. Your soul and your spirit. Și sufletul și spiritul. Or you can nourish your spirit with good virtue energy, good emotional. Sau poți să-ți hrănești spiritul cu energia bună a virtuții sau energia bună a emoțiilor. So love and gratitude and kindness and generosity Dragoste, recunoștință, bunătate, generozitate, and harmony armonie, and all the righteousness from the dreptate, and the stillness, peacefulness, every good virtue of every organ, you can cultivate them and then use it to send it to the spirit. cultivi toate virtuțile bune ale fiecărui organ, după care le trimiți spiritului. So then we have to speak how to send it to the spirit. Și acum trebuie să vorbim cum le trimitem spiritului. Okay, so we let that a little bit apart for now. Lăsăm subiectul așa deschis sau deoparte acum pentru moment. Okay, so we arrived to big point already. So emotional is very important, and to learn how to transform them. Deci un punct foarte important în Tao este cum transformăm emoțiile. To get freedom Pentru a obține libertate. and then to have good chi. Și pentru a avea chi bun, energie bună. So yeah. So now let's speak a little bit about sex. Și acum să vorbim puțin despre sex. So now in Taoism, they understand that sure, sex could be really related to desire and to addiction and to expiation. Bineînțeles că și în Tao se discută faptul că sexul poate fi legat de dorință, dependență și excitație. Yes, but they also realize that actually we have sexual energy even if we are not excited. Dar se vorbește și despre faptul că noi avem energie sexuală chiar dacă nu suntem excitați. I mean, sometimes perhaps we would like to let the genitals at home and go out without our genitals. Nu putem să ne lăsăm organele genitale acasă să ieșim fără ele. But they come always with us. Merg cu noi la pachet. Or we go always with them. Sau noi mergem cu ele. You know some. What? No, but some biologists, scientists ask them if we are a personality with sex, with genitals,
Unele persoane de știință se întreabă dacă suntem oameni cu sex, persoane cu sex, or if we are genital with personality. sau dacă suntem organe genitale cu personalitate, To realize the reproduction of the species. care realizează reproducerea speciei. I mean, it's a scientist question. I let the job because. Da, le las asta, discuția asta, nu? But so we have always energy in our genitals, and the genitals, even if we are not excited. Noi tot timpul avem energie în organele sexuale, chiar și când nu suntem excitați. I mean, in ovaries, În ovare, in testicle, în testicule, in prostate, în glanda prostată, in uterus, în uter and in breast. și la nivelul sânilor. So this is the most powerful energy we have. Aceasta este cea mai puternică energie pe care noi o avem. This is a source, a really powerful source of energy. Este o sursă foarte puternică de energie, But not easy, dar nu e ușor de lucrat. because sometimes it awakes, Pentru că uneori se trezește and what do we do with it? și ce facem cu ea? That's a big question. Asta se pare important. Because you know the big problem of the genitals, Pentru că marea problemă a organelor genitale, it's a nuclear bomb, ele sunt o bombă nucleară, a source of energy, o sursă de energie, but they cannot store the energy. dar nu pot stoca această energie. That's a big problem. Și asta e o mare problemă. Because when we awake the energy of the genitals, what we do with it? Because it's a lot of tingling sensation arriving, and what we do with that? În momentul în care trezim energia din organele genitale, avem tot felul de senzații fizice și este o energie foarte puternică și o trezim și ce facem cu ea. So there's a lot of pleasure coming in our genitals. Simțim multă plăcere la nivelul organelor genitale And what we do with that? și ce facem cu asta? A lot of people, what they do? Mulți oameni ce fac? I mean, they go for sex. Se duc și fac sex. Da. And some people, they, that's good. E ok. It's good for them if they respect the people with whom they share. No, because we are also we are also both. Society, lots of different people. Mulți oameni din societatea asta. And but it's good for them if they respect themselves and respect the user. Este ok să facă asta dacă ei se respectă pe ei și pe cei cu care împart. And some people, you know, naturally they how do you say it in French? We sublime it. Yeah. Some people naturally they Dar sublime it. unele persoane o sublimă în mod natural. In art, in sport, intellectual Prin artă, works, prin sport, prin activități intelectuale. works in a lot of different subject aspects, and it's also good for them. Și asta este bine pentru ei. And I mean, a lot of people like they feel incommodation, they feel bad, they feel uncomfortable with that energy. They put a cross on that part of the body. Multe persoane se simt inconfortabile cu acea energie și pun o cruce în acea parte a corpului. You know, because it brings us to be really sometimes when we crave about sex. Și odată când poftim la sex, So sometimes it's not easy to speak, to share, to meet somebody with whom to share. nu e ușor să vorbești despre asta sau să întâlnești pe cineva care să împărtășești asta. Because like the genitals cannot store their energy. Și cum genitalele nu stochează această energie. When they have a lot of bioelectricity inside the genitals, Când există foarte multă bioelectricitate la nivelul genitalelor, they need to get rid of it. simt nevoia să scape de ea. So how do they get rid of it? Și cum o eliberează? By explosion. Prin explozie. Okay, so how do we have explosion of the genitals? Cum avem explozia, cum obținem explozia genitalelor? By orgasm. Prin orgasm. Okay, so for example, when the ladies has an orgasm, they have a contraction of the uterus. Când femeile au orgasm, are loc contracția uterului. When the man has an orgasm, he has a contraction of the prostate. Când bărbatul are orgasm, are loc contracția glandei prostate. And then it's released. Și se eliberează. Okay. So
Yeah, but sometimes when you, like for example, a lot of people to get this explosion, like sometimes you don't have a partner, then you do by yourself. Uneori, ca să aibă loc această explozie și nu ai un partener, oamenii sau nu există partener, oamenii fac asta pentru ei. So we call that masturbation, no? Numim asta masturbare. Is it a forbidden word? Nu. Maybe on Facebook. Show me your hand. Arătați-mi mâinile. You know, like in the ancient times, the guys has to sleep, you know, with the hands above the sheet, you know, Sunt situații în care bărbații trebuie să doarmă cu mâinile pe ceașa. in the dormitory, and the guy Normal, poate. the monk was looking to see his hand has sharp on the sheet, you know. And when the monk go away, În mănăstire, nu? În mănăstire, bărbații trebuie doar cu mâinile deasupra ceașafului. but also at school, in dormitory, at school, and in France, I mean, yeah. Yeah. Or in Și în școală, Seriously? asta, puteți dori. And okay, so yes, so masturbation, but the masturbation brings a lot of heat Dar masturbarea produce foarte multă căldură. because a lot of activation. Pentru By că este, masturbation brings a lot of heat. You know, it's mechanical heat that is produced, se produce căldură într-un mod mecanic. and this heat will stagnate in that area, Și această căldură va stagna în acea zonă. and we'll always call for more. Și vom cere tot timpul mai mult. So, you know, sometimes in Taoism, for example, we learn to the person to use a silk tissue. În Tao învățăm, sugerăm persoanelor să folosească o eșarfă de mătase sau And Atât de material de to mătase. massage the perineum, pentru a masa perineul. the part between the genitals and the anus. Acel punct dintre genitale și anus. Yeah, you know, this part is famous in Chinese medicine Acest punct este faimos în general chineză to release the mind. pentru că eliberează mintea. So, you know, sometimes you can put a needle also. În acupunctură poți să pui și un arc acolo Yeah, people who do acupuncture, and you activate it, and then it release the mind. îl activezi și eliberează mintea. So sometimes we use also a thick piece of tissue. Și folosim uneori o bucată de mătase ca să masăm. But if you know that actually the sexual energy can be take out from the genitals, Energia sexuală poate fi scoasă din organele genitale, luată de acolo. and that you can store the genital energy in your bones, Și poți stoca această energie în oase, in your organs, în organe, in your soft tissue, fascia, în țesutul conjunctiv, țesutul moale, în fascie, in your tantien, în tantien and in your spirit. și în spiritul tău. Then you are not afraid of this pleasure in the genitals, Atunci nu-ți mai este frică de această plăcere de la nivelul organelor genitale. because you will bring it out of the genitals. Pentru că o vei aduce afară din organele genitale. Cumva. So you learn how to breathe in the genitals and how to pump in the genitals, Vei învăța cum să respiri în organele genitale și cum să pompezi acolo. and to bring this energy. First, you know, you learn to bring it in the macrocosmic orbit. La început înveți să duci această energie pe orbita microcosmică. So we call it. I mean, it's two meridians Această orbită este formată din două meridiane that permit to balance the yin and yang energy into your body. care permit echilibrarea energiei yin și yang în corpul tău. Because we have the yin and the yang inside us. Pentru că în interiorul nostru avem atât yin cât și yang. Sometimes, you know, we go to look for the opposite energy of us. A man will be attracted, for example, by a man that is very young will be attracted by a more yin person. În general mergem să căutăm opusul nostru și un bărbat foarte young va fi atras de o femeie foarte yin. So I didn't say feminine, like De o respect, femeie. to respect those person, and yeah, in modern Yeah, time, and the yin person
a woman or a man that is yin will be attracted by a more young person. O persoană mai yin, femeie sau bărbat, va fi atrasă de o persoană mai young, femeie sau bărbat, So to balance himself, pentru a se echilibra. but we can balance ourselves with our own energy. Dar noi ne putem echilibra cu propria noastră energie. You know, testicle, Testiculele they are outside, they are outside of our body. sunt în exteriorul corpului nostru. Men, yeah. La You know bărbați. why? De ce? De ce? Because they need to be something like 2 degrees less than the body Pentru că au nevoie să stea la o temperatură cu 2 grade mai mică decât cea a corpului. to be able to produce sperm and to give life. Pentru a putea produce în mod optim sperma. So you know, actually, when a man is not excited, Când un bărbat nu este excitat, he can breathe the energy from his testicle Poate inspira energia din testicule. trage energia din testicule, să o inspire and bring it to his brain, și să o aducă la nivelul creierului. and it will refresh his brain. Și va reîmprospăta creierul. He can bring the energy from the earth and from his testicle, and it will refresh his brain. Poate aduce energia din pământ și de la nivelul testiculelor către creier pentru a se reîmprospăta creierul. And a lot of man needs to refresh their brain. Și mulți bărbați au nevoie să se reîmprospăteze creierul. So they will balance themselves by themselves. Și în felul ăsta învață să se echilibreze singuri. And actually, the ladies, Și femeile, when she's not excited, când nu sunt excitate, you know, her ovaries are inside her body. tot timpul, de fapt, ovarele este în interiorul corpului. And so when she's not excited and she brings this energy from the ovaries, she can breathe the energy, she can breathe in her utero and ovaries Și când nu este excitată, poate face o respirație la nivelul ovarelor și a uterului and bring this energy in all her back. și aduce energia asta pe spate. So it will help her to increase her young energy. O va ajuta să-și crească energia young. Okay? And then after she has to learn how to bring it down to the belly. To make Ulterior va the, trebui să învețe cum să o aducă pe canalul din față, în jos, până la nivelul abdomenului. to have the belly warm, Pentru a avea abdomenul cald. always warmer than the head. Întotdeauna abdomenul trebuie să fie mai cald decât capul. No, because sometimes the lady need more young energy. Pentru că de multe ori femeile au nevoie de mai multă energie young. So you know, when you know that, you learn how to balance yourself. You know. Când înveți asta, efectiv știi cum să te echilibrezi singur. So some people they say, oh, Taoism people they speak a lot about sex. Aoleu, taoiștii ăștia se spune că vorbesc mult despre sex. But actually, we speak more about sexual energy. Dar de fapt noi vorbim mai mult despre energie sexuală. We speak also about sexuality. Vorbim și despre sexualitate. How to share this when you want to have intercourse, sexual intercourse with somebody. Când vrei să ai contact sexual cu cineva. And how to, you know, how to share this energy, Și cum să împarți această energie. how to exchange this energy with a partner. Și cum să faci schimb de energie cu un partener. And I mean, we have a lot to say about that. Avem mult de vorbit despre asta. And but I mean, this is also good. I mean, sometimes we want to share sexuality with somebody, and it's good. Asta este bine, vrem să împărtășim sexualitatea cu altcineva. And you know, like for example, when a man is excited, Când un bărbat este excitat, his sexual energy transforms into warm energy. energia sexuală se transformă într-o energie caldă. So now he has to bring the energy back from his head down to his body. Și acum el trebuie să aducă energia din cap jos în abdomen. Because sometimes the men they keep a lot of warm energy in the head, Pentru că adesea bărbații țin multă energie caldă la nivelul capului. and that's problematic. Și asta este problematic. And the ladies, when they are excited, Și femeile când sunt excitate, I don't know if you have ever kissed the mouth of a lady that get an orgasm.
Nu știu dacă ați sărutat gura unei femei care a avut orgasm. and it's fresh. Este fresh, e proaspătă. It's fresh, you know. Fresh. Yeah, and because the lady, when she get an orgasm, her energy becomes to be, her sexual energy becomes to be fresh. Pentru că atunci când femeia are orgasm, energia ei sexuală devine fresh, proaspătă. So she can bring it to the head. There's no problem. Și ea poate să o aducă la nivelul capului fără nicio When problemă. she's excited, it's different. E diferit la femei. So I mean, about the sexuality, I won't go too much now in that part, but we will speak it especially on Sunday. Nu o să vorbesc acum foarte mult despre această sexualitate, o să vorbim duminică la curs. During the workshop, but there's a lot to say about the difference of energy, how it works, energy, because the energy is working totally in opposite between man and woman, and sometimes Este mult de vorbit despre energia dintre bărbați și femei care funcționează într-un mod opus, dar câteodată. And sometimes like we don't know how to behave, and we behave like if the person is expecting the same than us. Și noi ne comportăm de cel mai multe ori ca cel din față se așteaptă să facem la fel pentru el ca pentru noi, sau pentru noi ca pentru el. But actually, the lady is expecting something different than the man. So. Dar femeile așteaptă ceva diferit față de bărbat. So don't do to the man has not to do to a lady what he expect for him. Deci un bărbat n-ar trebui să facă unei femei ce așteaptă el pentru el. And the lady has not to expect to a man to do what she would expect for her, because it's not working the same. Și la femeia trebuie să privească ceva diferit pentru că ei nu funcționează la fel. Okay, so we keep this, you know, all this, how to share the energy, you know, between man and woman. Povestim despre cum se împărtășește energia dintre bărbați și femei, cum se face schimbul de energie între bărbați și femei duminică. For the workshop, but let's come back to our subject. Să ne întoarcem la subiect. So, if it's excited energy, so sexual energy excited, arousal. Dacă lucrăm cu energie sexuală pe excitație. Or if it's unarousal sexual energy. Sau pe non-excitație. So we have to learn first to bring this energy in all the macrocosmic orbits. Pentru început va trebui să învățăm să ducem această energie pe orbita microcosmică. To digest this energy. Pentru a digera această energie. You know, the Taoism, they say that a long time ago. Mult timp în urmă, taoiștii povesteau. You see here, this is like you know, it's like a map, you know. Here we have the full map. Asta este ca o hartă. And this speak a lot about the Taoism alchemy. Această hartă foarte veche vorbește foarte mult despre alchimia internă taoistă. Este numai simbolul. And you know, it has been painted. A fost pictată. But they were transmitted it orally before to paint it. Dar a fost transmisă pe cale orală înainte de a ajunge să fie pictată. And it's like, you see, it's like a body, yes? Acesta este închipuiți-vă că acesta este un corp. And you see here in the lower part, we speak about the sexual energy. Yeah? Aici în partea de jos vorbim despre energia sexuală. You know, it's like water. Energia sexuală este precum apa. It's like inconscious. Yes, the water is the inconscious, the memory. Este vorba, apa este, când vorbim despre apa, vorbim despre memorie, despre inconștient, It's subconștient. life. Este viață. And it's heavy. Și este grea. So it has a tendency to go down. Și are tendința să se ducă jos. Yeah, like also menstruation, De exemplu, menstruația, also ejaculation. ejacularea. So everything is going back to the earth. Deci totul se duce înapoi către pământ. But in Taoism, they learn to make the water go up to the sky. Dar în Tao învățăm cum să ducem această apă în sus, la vertebrală. So they learn how to bring the genital energy up to the spine, up to nourish the brain. Învățăm să ducem această energie a organelor genitale sus pe coloană, până la creier, pentru a-l hrăni. And then to
nourish also all the different parts of the body, organs, heart and organs. Și apoi să hrănim organele de pe partea din față. So I want to turn now so much in details. I Sunt think, foarte multe detalii aici. but later on we will explain all of that. But you see here, you know, it's a little girl and a little guy, you know. Vedeți aici jos e o fetiță și un băiețel. You know, and they are, you know, like here is different. It's a worker. It's no more Aici e un muncitor, a child, yeah. nu mai sunt copii. And you know, and they work to make working the water wheel Și ei lucrează ca să învârtă roata de apă. to have the energy go up because this has a tendency to go down. Pentru a ajuta energia să ducă sus, pentru că ea are tendința de a se duce în jos. Yes, and yeah, I won't enter in detail, but we have the heart, we have Deci sunt multe detalii, avem inima, sunt numai simboluri, da? liver, we are here as a liver, you Aici see, avem and ficatul, everything is very elementul simple. lemn. But yeah, so we have to connect the brain to our genitals De fapt, noi trebuie să conectăm creierul cu organele noastre genitale and to breathe in our genitals, și să respirăm în organele genitale to balance ourselves pentru a ne echilibra and to make the chi flow. și pentru a face chi-ul să curgă. Because a lot of perversity comes from the stagnation of the chi in the genitals. Pentru că multe perversități vin de la stagnarea chi-ului la nivelul organelor sexuale. You know, some people sometimes they say, "Wow, they connect their brain to the genitals. Oh my God, the genitals are dirty." Și mulți o să spună, vai, conectăm creierul cu organele genitale, păi organele genitale sunt murdare. And here is the upper part, so higher energy, higher spiritual thing. I don't know what. Și pentru că aici e mai sus, aici avem energie spirituală de nivel înalt și nu mai știu eu ce. But you know, the perversity don't come from your connection to your own genitals. Dar perversitățile nu vin din conexiunea cu propriile tale organe. The perversity comes from your connection, the connection of your brain to the genitals of other person. Perversitățile vin din conexiunea creierului tău cu genitalele altor persoane. It's totally different. E total diferit. Yeah, this is desire. Aceasta este dorința. With all the problem of desire, frustration, Și worry, toate problemele care vin odată cu dorința, and everything frustrare, we've spoken before. îngrijorare, tot ce am vorbit mai devreme. But now what we are doing, we are making the chi flow from the genitals to bring it up to the brain, to the center of the brain. Noi acum vrem să facem chi-ul să furgă, să-l ducem sus către centrul creierului. And then we activate all the different centers Și activăm toți centrii, of energy, yes? toți centrii energetici. And what we have behind all these centers? Și ce avem în spatele acestor centri energetici? What do we have here? Pineal glands, Ce avem mai sus? Glanda pineală, pituitary glands, Glanda hypothalamus, thalamus, hipotalamus și talamus, what do we have? glanda Thyroid, parathyroid. tiroidă și paratiroidele, What do we have? Thymus gland. timus, What do we have? glandele suprarenale. So for people who speak English, so adrenaline glands. And then what do we have here? Ce avem aici? Pancreas, yes. Pancreasul. Pancreas is also a gland, endocrinal gland. Și pancreasul este de asemenea o glandă endocrină. Is glucagon and insulin, very important. Yeah. Produce insulină. Glucagon and insulin is like it's hormone to control the quantity, the amount of blood, sugar in the blood. Funcția endocrină a pancreasului produce insulină. And then we have the secret. Și apoi avem glandele secrete. So utero, prostate, and testicle. Where is it? I mean utero and prostate, not, but I mean it's part of the system. But let's say. Uterul și prostata sunt parte din sistemul neapărat glande, dar le numim așa. So you see, we nourish the hormonal system with the Jing Qi. Jing Qi, it means the essential energy, so genitals energy. Deci numim Jing Qi, energia organelor sexuale cu care noi hrănim organele. So essential energy. Și o numim energie esențială. So you know, we increase the amount of hormones. Și în felul ăsta creștem și cantitatea de hormoni pe care îi producem. And we increase the good work of our hormonal system. Și încurajăm munca bună a organelor noastre, sistemului nostru hormonal.
My God. So many people make a cross on their genitals Atât de mulți oameni își pun așa o cruce pe genitale, pe organe, after they have hormonal problems, și după aceea încep să aibă probleme hormonale, and they go to the pharmacy merg la farmacie, to import. să aducă din exterior, să-l Yeah. importe. Please give me some hormone. Te rog, dăm niște hormoni. Hormone to sleep, Hormon să dorm, hormone for my bones, hormon pentru oase, hormone for menopause, hormon pentru menopauză, hormone for thyroid problems, pentru probleme de tiroidă, and hormone for everything, for hormon pentru orice. depressive problems, for Depresie. and they go to the pharmacy to get some hormone, but they don't use their own factories. Se duc la farmacie să cumpere hormoni, dar nu-și folosesc propriile fabrici. And our factory is our genitals. Și fabricile noastre sunt de fapt organele genitale. And then we have to connect the genitals to the different endocrine glands to make them work. Trebuie să conectăm organele genitale cu glandele endocrine pentru a le face să funcționeze. This is the knowledge of Taoism. Asta este cunoașterea taoismului. And it will change our, hormone is, you have two communication systems in your body. Ai două sisteme de comunicare în corpul tău. One is with cable, Unul este prin cabluri, so nerves. nervi, sistemul nervos. So it's a quick one, Este unul quick rapid. answer. And the other one is a hormonal system, Și chemical. celălalt sistem este sistemul hormonal, este unul chimic. So then is slower, Este mai lent, but it makes all the body works. dar face corpul să funcționeze. It gives order to work like that or not like that. Dă ordine despre cum să funcționeze corpul. Yeah, do you understand? Înțelegeți? So in Chinese, in Taoism, we use the jing qi, so the sexual energy, to bring first in the hormonal system. În Tao folosim jing qi-ul, energia organelor sexuale, ca să o aducem la nivelul sistemului hormonal. And then we will bring it to the bones to increase our bone marrow. Și după care o ducem la nivelul oaselor ca să creștem măduva, densitatea oselor. That is so important to increase our blood and our immune system. Pentru că ne ajută la a crește cantitatea de sânge și a susține sistemul imunitar. Then we will bring it to our fascia tissue Și apoi o să o aducem în tesutul fascial and to all our organs. și în toate organele noastre. So then we increase our health. Și felul ăsta ne îmbunătățim First, we sănătatea. increase our health with our genitals. Pentru început o să lucrăm la îmbunătățirea de sănătate cu prin lucru cu organele genitale. Instead of losing the energy by the matter we lose through our genitals. Toate astea în loc de a pierde energie prin materia pe care noi o pierdem la nivelul organelor genitale. Have you seen the composition of the sperm? Ați văzut vreodată compoziția spermei? Have you seen the composition of the menstruation blood? Ați analizat vreodată compoziția sângelui menstrual? Full of mineral, Este plin de minerale. Am ambele, pline de minerale. full of protein, Proteine, vitamin, vitamine, glucid, lipid, a lot. glucide, lipide. So I mean, it's a lot of matter Este foarte multă materie that asks you a lot of work to produce. care vă cere foarte multă muncă pentru a fi produsă. So in Taoism, we learn not to lose this matter, Și în Tao învățăm să nu mai pierdem această materie and we learn to instead of losing this matter, we learn to bring the energy in all the pattern. și în loc să pierdem această materie în exterior, învățăm să aducem această energie în diferite părți ale corpului. And then, when we have enough energy for our body, Și ulterior, când o să avem suficientă energie pentru corpul nostru, perhaps we can share it with somebody. putem să o împărțim cu cineva. Yeah. So we make love. Facem dragoste. I mean, it's the same with unarousal and arousal energy. The same. Este la fel când lucrăm cu energie pe excitație și pe non-excitație. So when we don't make love, we just bring our energy inside all this part. Când nu facem dragoste, pur și simplu lucrăm cu energia și o aducem în toate aceste părți ale corpului. But when we make love, Când facem dragoste, same thing. e același lucru. And first we bring in all this part. Întâi aducem energia în toate părțile corpului. Meridians, organs, bones, Meridiane, organe, oase, fascia. fascia. And then we bring it
then we can exchange with a partner. Și apoi putem să facem schimb cu partenera. Only we enter in a really big fusion sensation and beautiful sensation. După care intrăm într-o relație foarte frumoasă de fuziune. Or we can use it Sau putem să folosim also for ourselves, pentru noi înșine, Like when we are not aroused. atunci când lucrăm pe non-excitație. So energy is like gasoline. Energia este precum benzină. Sexual energy is like gasoline. Energia sexuală este precum benzină. Okay, but you have to work also on the quality of energy. Dar trebuie să lucrezi la calitatea energiei. And where does it come from? The quality. Și de unde vine această calitate? Yes, exactly. It comes from emotion. Vine din emoții. Okay, so first you work with you increase your gratitude, Deci pentru început lucrezi ca să-ți crești starea de recunoștință, your love, de harmony, iubire, armonie, righteousness, toate virtuțile din organe, stillness. bunătate, pace, So in the order, so love, dragoste, harmony, armonie, righteousness, dreptate, stillness, pace, kindness. bunătate. Okay, so you bring all these virtues together. Aduceți aceste virtuți So you feel împreună good. și te simți bine. Now you multiply the energy with the sexual energy. Și multiplici această energie pe care ai cultivat-o cu ajutorul energiei So sexuale. you bring more energy. You have a little fire of good quality, then you can bring more energy. Ai puțin foc, dar de calitate foarte bună, pe care aduci mai multă energie. Like sexual energy is like fire. Energia sexuală este precum focul, It can warm your house poate să-ți încălzească casa or it can burn your house. sau poate să-ți ardă casa. It depends if you know how to use it. Depinde dacă știi să o folosești. So when you are in good sensation, good feeling, then you can bring the sexual energy in. Atunci când ai senzații bune, te simți bine, aduci acea energie în interior. Then it will increase your energy, and then in more advanced practice, like we call alchemical practice in Taoism. Și îți crește energia și în practicile mai avansate de alchimie, So we call fusion, care este fuziunea, fusion of the five elements fuziunea celor 5 elemente and the different step of kanenli. și diferitele nivele de canșili. Then, so the transformation of water and fire. Canșilii sunt practicile de transformare a apei și focului. So then we learn how to bring the energy up of our head, so outside of us. Și atunci învățăm să ducem energia deasupra capului, în exteriorul nostru. So we learn how to separate the spirit from the body. Atunci învățăm să separăm spiritul de corp. And then what we do, Și ce facem? we bring the jing qi, so the sexual energy, Și atunci vom duce jingqiu, adică energia sexuală, and we bring all the virtue energy și toată energia virtuților in our energy body. în corpul nostru energetic. But you know, first we need a lot of energy for our own body. Dar pentru început avem nevoie de foarte multă energie pentru propriul nostru corp. So when we are more trained, Și când suntem mai antrenați, then we can bring this energy out putem să ducem această energie în exteriorul nostru, in the spirit, în spirit, to make grow our spirit pentru a crește spiritul nostru and to educate our spirit. și pentru a-l educa. Because we think in Taoism, we born with spirit, În Tao considerăm că ne naștem cu spirit, but like baby spirit. dar este un spirit bebeluș Then we have to grow our spirit, to educate them. și trebuie să-l creștem și să-l educăm. So we educate them with virtue energy, good emotion. Și îl educăm cu energia virtuților, cu emoții bune. And then we transfer this energy to our spirit. Și apoi transferăm această energie în spiritul nostru. Because Taoism people, they believe that then, when we die, Taoiștii consideră că atunci când murim, so when the yin and yang separate, când inul și yang din noi se separă, so when the body and the matter and the spirit separate, când materia și spiritul se separă, if our body is not trained, dacă în corpul nostru nu este antrenat, then it can, there's two situations, it can disagrade, so se dezintegrează. yes, Se dezintegrează disintegrate,
and go back in the matter, și se întoarce în pământ, în materie. or it can wander around. Da, corpul fizic se descompune, se transformă, duce înapoi în materie și cumva spiritul, corpul energetic bântuie, se transformă într-o fantomă. Yeah, or it can Sau disintegrate. se dezintegrează complet. Or if we train it, Sau dacă îl antrenăm, then he has the ability to travel are abilitatea să călătorească, by itself, without the matter, să călătorească de unul singur, fără materie. and to join the Wu Chi, Și să se contopească cu Uci, so the nothingness, cu vidul, cu marele vid. the wholeness. Ia, marele vid. Cu totul. And so, you know, so actually when we speak about sexual energy is one part of a big formula. Deci când vorbim despre energie sexuală, este de fapt o bucățică mică dintr-o mare formulă. 4,000 people. Pentru cel puțin pentru taoiști. But we teach it to everybody. Dar noi o predăm tuturor. I am following the way of my great master Monachi. Eu urmez calea marelui maestru Monachi And so we teach it to everybody. și o predăm tuturor. And some people, they come to us just to learn how to make love. Sunt oameni care vin la noi doar ca să învețe cum să facă dragoste. To make love. Să facă dragoste. It means to build up our love when we have sexual intercourse. Adică să creștem senzația dragostei când avem contact sexual. So connect genitals and heart and how to exchange this energy with the partner. Adică să conectăm organele sexuale cu inima și cum să facem schimb de această energie cu partenerul. How to differentiate orgasm from ejaculation for Cum men. să separăm orgasmul de ejaculare la bărbați. How to prevent all the breast illness for ladies. Cum să prevenim toate bolile de sân la femei, problemele de sân la femei. How to activate our hormonal system for ladies and men. Cum să activăm sistemul hormonal atât la femei cât și la bărbați. How to prevent all the problems from the menstruation, like PMS. Cum să prevenim toate problemele menstruale, cum ar fi PMS, sindromul premenstrual. Or all the stagnations that can occur in the utero and ovaries. Sau toate stagnările care pot avea loc la nivelul uterului și ovarelor. Like Fibrom, endometrioză, chisturi. Shistings for sure. And all of these problems. And for men also how to release the impotence problem. Și la bărbați cum să scape de problemele de impotență, legate de impotență. And also all the pain we can have in that area. Și de toate durerile pe care le putem experimenta în acea zonă. And also for some people how to reach to have some pleasure in that area. Because some people cannot reach the pleasure of the organs. Și pentru că sunt persoane care chiar nu au plăcere la nivelul organelor genitale și ajung, în practicile astea, ajung să aibă plăcere la nivelul. So we have all the techniques in our teaching about to release all these problems. Deci în aceste învățături avem toate tehnicile pentru a scăpa de toate aceste probleme. And also how to connect for ourselves, for our well-being, our genital to our heart. Pur și simplu pentru a ajunge la o stare de bine a noastră, de a conecta organele genitale sexuale cu inima. And to have more energy. Și pentru a avea mai multă energie. And then, but then for some people they just come for all this aspect and they are welcome. And we are happy to share the knowledge of the ancient Taoist people. Unii oameni vin doar pentru toate aceste lucruri pe care le-am enumerat și suntem bucuroși să împărtășim această cunoaștere. Because it can change your life. Pentru că efectiv îți poate schimba viața. How also to lose less blood for women. De exemplu, femeile ne învață cum să piardă mai puțin sânge la menstruație. Till some ladies they practice still to avoid menstruation.
Unele femei practică mult și ajung să sisteze când oamenii spun această chestie. It seems to be really strange at the beginning, but Pare ciudat la început. it's different to amenorrhea. Această oprire a menstruației este diferită de amenoree. Because amenorrhea is weakness, it's not voluntary, it's a problem. Pentru că amenoria este o afecțiune, nu este ceva voluntar, este o problemă. But you have also the capacity to, we say, to transform the jingqi into qi and into shen, into qi and into spirit. Aceste tehnici presupun transformarea jingqiului, energie sexuală, în qi, în energie, și în shen, în spirit. Yeah, and yeah. I have an idea for you. Okay, so and for some of us, we will go further and we will see that is one formula of a big formula. Pentru cei care o să meargă mai departe, să vedeți că aceasta este o formulă dintr-o formulă mult mai mare. That help us to work on spiritual level. Care ne va ajuta să lucrăm și la nivel spiritual. So according to Taoism, then according to internal. Conform taoismului și conform alchimiei interne. Yes, so it was a presentation a little bit of our healing love. Aceasta a fost o mică prezentare a cursului de Healing Love, de dragoste vindecătoare. So what do we do, Julian? We let sometimes for some little questions, some yeah? little questions, yeah. Dacă sunt ceva întrebări, le adresați direct sau prin noi, fără nicio problemă, după care o să vă povestească un pic și despre ce urmează de luni, adică despre cine-i țară. Also, if online there are some questions. Și cei din online, dacă sunt întrebări, le scrieți în chat. Thank you to be here also. Vă mulțumesc pentru că sunteți aici. May I ask you that question? What? The one with losing some soul or organ? So what will be the question? So, I read in some books that when you have an orgasm, you lose pieces of your soul. How are the Taoists considering this? Am citit atunci sunt anumite scrisuri în care am găsit informația asta, dar în momentul în care ai orgasm, pierzi bucăți de suflet sau pierzi din suflet. Și vreau să știu cum vede Tao această perspectivă. I mean, in Taoism, the soul is the spirit of the liver. În Tao, sufletul este spiritul fiecărui. So we say there is three spirits, there is three hum. Fiecărul are trei spirite, trei hum. So the soul, has all your memory. Sufletul tău conține toată memoria ta. So everything you've done, you forgot, it's in your soul. Tot ce ai făcut și tu ai uitat, se găsește în sufletul tău. So the soul of the liver, the task of the soul Sarcina sufletului, care este ficatul, is the connection between let's say inside and outside, me and the world. Este de fapt conexiunea între mine și exterior. No, like we have this like for example, I've got a desire, a wish, a will. De exemplu, am o dorință. A wish, a will, a desire. Sei în România, o dorință. So I've got this, and I don't know how to realize it. Și nu știu cum să mi realizez. So my spirit will go out. Și spiritul meu va ieși în exterior. See how is the room, how are the people, how are the things, and it will come back to me to inform me. Va ieși în exterior să vadă cum sunt oamenii, cum este camera, cum este exteriorul și va reveni în interior ca să mă informeze. So with this information, I have then the capacity to plan. Și apoi cu această informație am capacitatea de a planifica. So that's the task of the home. Aceasta este sarcina
sufletului hun. So, for example, we say, like, for example, the Hun, they go out for traveling during the night. În spiritul fiecărui hun iese afară noaptea pentru a călători din corp. Like we say, it's why we are dreaming. De asta visăm. So we say that, like they are linked to our eyes. Spiritul fiecărui este în legătură cu ochii. So actually, yes. So we can lose our Hun. Actually, Să pierdem spiritul hun, sufletul hun. and when we lose it, Când îl pierdem, I mean, it's really big problem. I mean, it's schizophrenia. și când îl pierdem e o mare problemă, apare schizofrenia. Or sometimes when the body is too dirty, Și uneori când corpul este foarte murdar, then the Hun, they go out, atunci hunul iese afară din corp and when they come back, they say, "Wow, și când se întoarce, it's too dirty here. I prefer not to come back." este prea multă mizerie aici, prefer să nu mă întorc. So then, like for example, you go to a room and you see the room. Oh my God, Când te duci într-o cameră și it's ești too dirty foarte, here. It's stinky. Or it's better if I go to my friend. când te duci într-o cameră și este foarte murdară și întuțită, deci doamne, e prea multă mizerie, aici mă duc la un prieten. So sometimes it could happen with the Hun. Like for example, people will take a lot of drugs or take Asta se poate întâmpla și cu sufletul hun, cel puțin la oamenii care consumă droguri, beau mult alcool. Then the Hun can stay out. Și hun stă în exterior. This is really difficult problem. This is like it's like schizophrenia. E o problemă foarte dificilă, înseamnă schizofrenia. And what nourish the liver? Ceea ce hrănește ficatul, You remember the 5 elements? vă reamintiți ciclul celor 5 The elemente? image I showed Am arătat mai before. devreme. So the water nourishes the wood. So the kidney nourishes the liver. Apa hrănește lemnul, deci rinichii hrănesc ficatul. So kidney are connected to the genitals. Deci rinichii hrănesc organele genitale. And if we lose a lot of semen, for example, or jingqi, Dacă pierdem foarte multă jingqi, spermă, like for men, la bărbați, and also lose a lot of blood, sânge menstruat, care se întâmplă. but then we can lose. We don't have enough energy to nourish the Hun, the liver. În acest caz, nu mai avem suficientă energie pentru a hrăni ficatul, hun. Because first, like for example, if we speak about the semen, like for men, first, the body will take it out from the joints. La bărbați, dacă se pierde mult spermă, corpul va lua resurse din genuri. Because it's not so. It's not. I mean, it's not. How to say that? It's not organs that you. It's not a question of life to have joints. Pentru că nu vrea să afecteze binele general, adică nu e chestiune de viață și de moarte, că se ia din organe. Even if it's important, it's not as important as the brain, as the organs. Chiar dacă sunt importante, nu sunt atât de importante precum creierul, precum celelalte organe. And then we take out the energy from the senses, Energia din simțuri, from the muscle, from din the mușchi, fascia tissue, fascii, and little by little from the organs and from the brain. și încetul cu încetul, dacă abuzăm din și din organe și din So, because it takes time for a man to reproduce sperm. poate ia timp să refacă stocul de. I mean, one ejaculation, 200 million of spermatozoids. Într-o ejaculare sunt 200 de milioane de spermatozoizi. But the men, when they're born and when they are young, they say, "Oh, I've got so much." Bărbații când se întind, spun asta că e destul. Every day, În fiecare zi, I lose some sperm here and there. și niște spermă pe aici, pe acolo. That's not a problem. They are happy E problemă să fericiți, and they are happy and they are more calm. fericiți și se calmează. I remember when I was young, nobody teach to me. Eram de nu complicat asta. Somebody I cannot switch to sleep. Când nu reușeam, când cineva nu reușește să doarmă, Masturbation. altă, ejacula și gata, liniște. I feel sad.
Adorme. Okay, yeah. You know, it's a lot of little boys are like that. I'm sorry to tell you, so I Mulți didn't know băieți it. fac asta. The monk knew it. Călugării știau. That's why they want to have a good boy. To have lazy boys. De asta vreau să aibă băieți So, buni, băieți legi. they look in the dormitory. De asta stăteau cu mâinile pe ceașă. Hands above the sheet. Mâinile deasupra ceașă. So, you know, yeah. Actually, yeah, it's like that, but you lose a lot of your energy, and with time you lose a lot of energy you could use for your health, for your mental, and for your spirit. Pierzi foarte multă energie pe care poți folosi pe corpul tău, pe mentalul tău și pe spiritul tău. Because also you need energy to nourish your spirit. That your spirit is for us. Ai nevoie de energie ca să trăiești spiritul. Spiritul pentru noi is made of the spirit of all the organs. spiritul este făcut din bucăți de fiecare organ. So not only the food from the soul, from the liver, but also the spirit of each organ. Și spiritul celălalt organe. Like you know, like you got the will and the. Spiritul No, voinței, we want to turn now in detail. nu I'm se sure intrăm it's acum very în important, but from every organ. So yes, if you have too much ejaculation, Dacă ejaculezi prea des, yes, you lose your energy and you can lose your soul and spirit. pierzi energie, sau poți să pierzi suflet și din spirit. But not because you have sex, Dar nu pentru că faci sex, because you ci doar pentru că ești this is totally different. e total diferit. Because you can learn how to have orgasm without it. Să ai orgasm fără ejaculat. Like we teach in our class how to become a multi-orgasm. Exact cum predau eu la curs, cum să devii bărbat multorgasm și femei multorgasm. So it's like, you know, if it's deserves the question. Văzut bună. I have another question. Or I'll say it in Romanian first, and then știu că sângerarea de la blestemă este dată și de calitatea de toxine care se elimină. Dacă prin aceste tehnici învață reducerea acestora, nu se înțelege că și procesul de eliminare al toxinelor nu se mai întâmplă corespunzător. Then someone asks, when you blood, we eliminate some toxins every month. So if we have menstruation, don't we stop the toxins from getting up? Actually, you don't need to lose blood to have no problem in the uterus. Nu e nevoie să elimini sânge ca să nu ai probleme în uterus. So ladies that practice this, I mean, their uterus becomes more flexible, works better. Femeile care fac aceste practici ajută să aibă multă flexibilitate. You learn how to pump in the uterus and all the genitals. Învățăm să pompăm în uterus și organele genitale. So it increases the flow of the blood, the flux. Deci și în felul acesta, prin aceste practici, crește fluxul de sânge de la nivelul organelor genitale. So you know you don't eliminate your toxin only by bleeding. Nu elimin toxina doar prin sângele menstrual. I mean, we don't need to bleed to eliminate the toxin from the liver. Nu avem nevoie să sângerăm ca să eliminăm toxinele de la nivelulficatului. We don't need to bleed to eliminate the toxin from the kidney. Nu avem nevoie să sângerăm ca să eliminăm toxinele de la nivelul rinichilor. Or from the muscle or any organs or structure. So the blood go to nourish your cells with the nutrients. Sângele vine în fiecare organ, îl hrănește cu nutrienți. And then there is a venous system Și sistemul venos, with capillaries prin capilare, that will bring out the waste material from the cell, from the metabolism from the cell, preluăm materialele dejecte, toxinele de la nivelul celulelor, brings them out. pentru a le scoate de acolo. So you know, by urinate,
urine și vor fi eliminate prin urină by stool și prin fecale and by the sweating, și prin respirație by the breathing. și prin respirație. So you don't need to bleed to release the waste material from the genitals. Deci nu e nevoie să sângerezi ca să toxinele de la nivelul organelor genitale. You need to increase the flow of blood. Trebuie să crești fluxul de sânge. And that's what we will learn by plugging in that area. Și asta vom învăța până am învățat să pulsăm în acea zonă. Yeah. Does it answer? Oana, Deci menstruația este eliminarea ovulului nefecundat, da? Deci care s-a produs la ovulație și nu a fost fecundat și a examen. pentru o sarcină. Dar să înțeleg această practică, dacă se făcea acest proces de eliminare a ovulului, nu se mai produce ovulație și nu se mai creează ovulație. Și de asemenea, in menstruate, we actually lose the endometrial tissue because are affected. And if we do this practice, that means that we don't ovulate more. So, yeah. I mean, there is no scientific research to affirm it. So I cannot say yes. I mean, it has to be studied by the scientists to really know what happened. Acest fenomen trebuie studiat de oameni de știință ca să știm ce se întâmplă. But it is exactly the same system that when a lady in Chinese medicine with, I mean, yes, with metaphor because you know it's a hard knowledge. It didn't have microscope at this time. Nu vorbesc foarte mult în metafore, în medicină, pentru că pe primele nu aveam microscop. When the lady Când femeile produc lapte în timpul to a baby, copii, we say she transforms the blood into milk. transformă sângele menstrual în lapte. When the baby sucks the nipple, Când bebelușul sude, then the lady feels some contraction in her utero. femeile simt contracții la nivelul uterului. I mean, utero is good for to educate, so after education. Și uterul este forma inițială după naștere și se și ridică. But also, it helps in Chinese medicine. We say it to produce the milk. Și în medicina tradițională că asta ajută femeia să producă lapte. And during this period, she's not. Această perioadă ea nu menstruează. So actually, it's exactly the same system. Folosim cam același sistem. Working with the contraction of the uterus. Sometimes we use also massaging the breast Și dacă folosim și masajul sânilor, with the deer exercise, because it's a gym exercise, folosim exercițiul căprioare. to help to transform the chi from. So we say chi, you know, Pentru a like the because Chinese people, I mean, at the time of Taoism, they don't have microscope. femeia nu avea un microscop și spunem că transformăm chi-ul So call it chi. și ceea ce vedeau numeau chi. So this chi that is used in the menstruation walking Folosim acest chi care este folosit să construiască endometriul is brought to the wherever you want, like in spirituality or. îl aduci, îl transformi și îl folosești unde vrei pentru spiritualitate. So I can only answer that because in scientist term, I don't have the answer now. They didn't have done research. I cannot do it. I don't have the knowledge. Pot să-ți explic doar așa, în forma străveche, pentru că oamenii de știință nu au studiat acest fenomen. I can transmit you the experience of all long lineage of ladies that are doing that since centuries. Pot să-ți transmit cunoașterea femeilor care fac asta de câteva secole. Ladies that I've talked to, I have teach to, Și femei pe care le-am învățat how they come back to me to witness the experience. și care au venit la mine să împărtășească experiențele pe care le-au avut. And also lady teachers. Și care și ele predau asta. So you know they can stop they can reduce the flow of blood. That is good thing for your energy.
pot reduce fluxul de sânge, ceea ce este rezultat între Nigeva. Without checking, a lot of women they witness with that. Și femei, când s-a început să experimenteze asta. And some of them, also a lot of them witness that also they release with the PMS. Și multe dintre ele chiar scapă de PMS, de sindromul premenstrual. On mood level, but also on physical level. Fie la nivel de dispoziție și la nivel fizic, toate simptomele. And some of them that practice regularly, they can stop the flow of blood, the menstruation. Și multe dintre ele care practică regulat pot opri fluxul de sânge. And when they stop their practice, Opresc practica, they can have baby, no? care bine pot avea copii fără probleme. Because it's working really well. Funcționează perfect în sistem. Because it's a long time they connect the heart to this part. It's a long time they are smiling to the genitals. Au un surâs genitale And it's a long time they are pumping. și terminau So it's all working like perfectly. So these are the ones that are confirmed. They just stop their practice și nicio problemă la face copii, doar opresc practica și fac copii. and they give birth easily, more easier. Nasc mult mai ușor. Din perspectiva ta, care este cauza apariției fibroamelor la copii? What does Tao say about fibroma in for women and how can we do it to decrease them? Yeah. I mean, stagnation of blood. Fibroma este în fapt stagnare de sânge la acel nivel. That first comes from stagnation of chi in a lot of cases. Stagnarea de sânge urmează după stagnarea de chi. So it means that in that area it's not flowing. Înseamnă că nu există flux în acea zonă. Why? De ce? Okay. I mean, it could be different reasons. It could be different reasons. Pot fi motive. So it means that, for example, food, Cauzele pot fi de natură alimentară. like we say in some food can bring a lot of dampness, În menționat în celălalt nivel spune că mâncarea poate să aducă foarte multă stagnare. and with time, you know, the dampness, what the dampness is heavy, Și umezeală și stagnare este grea. and you come down, and then after big dampness belly. Și ea coboară și ajunge să facem mulți mari. So it's a lot of heaviness. Este multă greutate. And dampness also, you know, like you see the tongue of the people, they have dampness is like, you know, it means that the liquid organ, we know in Chinese medicine, they say, we have the organs and we have liquid organics between the organs. Însă menționat că sunt organe și între ele avem un lichid organic care le lubrifiază. So, liquid organic helps the organs to move one from the other. Acest lichid interesat pentru organe ajută să se poată mișca unele de altele. And now also with modern medicine, it's full of vitamin, immune system. Și acum, odată cu medicina modernă, s-a demonstrat că acest lichid organic este plin de vitamine, de celule imunitare. And actually, sometimes people, when they eat greasy food, Și uneori oamenii mănâncă în casă, sugar, greasy food, grăsime, de milk, lactate, pork, porc, raw food, mâncare crudă, negrețită, a lot of smoke. All of that will bring a lot of dampness. toate astea vor aduce stagnare în corp. Gândiți-vă la o umezeală, la ceva cleios. Asta vreți să spună că se cleiază ceva. So dampness, it means that the liquid, they are not more clear, Și asta înseamnă că atunci lichid nu mai este limpede, but it's like they are like clay. da, lichidul ăla devine cleios, lichidul ăsta intersticial. So it becomes to be sticky. Devine cleios lipicios.
like it go down. Also, you know, we need to eliminate it, but urine and Noi ar trebui să eliminăm această stagnare prin urină și prin fecal. so it has to go down. Este Sometimes în jos. it's stops there, and then it avoids the organs to have their good flows, for the walk. Și nu se stochează acolo și împiedică organele să funcționeze într-un mod corect. But it could come also from coldness, Poate apărea și din cauza colnei. like Răceală. Dar nu în sensul Omin. răceală pentru like you know, like for example, it's written in the classical of the so Sunu Jing, the classical of the young neck lady. Este scris într-o carte, se numește Sunul Jing, în cartea fetei fără inhibiții sau ceva de genul ăsta, este una din consilierile Împăratului Galben în materie de sex. That is a book, classical book, modern classical book that speak about sexuality. Este o clasică taoistă care vorbește despre sexualitate. And you know, it's written the young lady when she has menstruation, she should not go to have a bath with the cold river. Se spune că femeile când menstruează n-ar trebui să se ducă să facă baie în apa dulce a râului. Like for example, when the lady get menstruation, cervix is opening, În momentul în care femeia menstruează, are cervixul deschis. and then it's easier for the coldness to come in. Și e mai ușor pentru ceală să intre în interior. And then, you know, and also we see now the lady, you know, completely, yeah, Și acum femeile s-au făcut cu sexy lady. Okay. And then there is the cord entering more deeper inside. Yeah. Și atunci frigul intră mai ușor în interiorul organelor. So it could come from that. It could come from also from warmth, because also warm, the heat can also bring some stagnation. Poate veni și de la căldură, uneori căldura poate produce stagnare. Like inflammation brings stagnation. Inflamația duce la stagnare. And this we already know now in modern medicine. Și asta vă știm deja în medicina modernă. Like you know, the inflammation brings heat and brings also stagnation. Inflamația aduce căldură și aduce stagnare. So it could come from different reasons, but stagnation of qi and blood. Din diferite motive, dar în special stagnarea de qi și de sânge. And it could come also from dryness. Poate să vină și de la uscăciune. The heat burn all the liquid and then we don't move anymore. Căldura arde, usucă toate lichidele și nu mai As a lady loses a lot of blood and then she becomes to be dry. foarte mult sânge și după aceea devine uscută. Because blood we lose and the sperm we lose, it's no liquid organic. Pentru că atunci când pierdem sânge și spermă, de fapt pierdem lichide organice. So it can come from different reasons and then it will bring stagnation of qi and blood. Poate din diferite motive, dar toate astea duc la stagnare de qi și ulterior la stagnarea de sânge. So we can do a lot of things, but in terms of qi, what we have to do is to burn. Se face foarte multe lucruri, dar în termen de qi, ce mai important pe care le găsim To make the flow blood, to make the qi flow, pentru a face blood flow. qi-ul să curgă, să sângele la fel să se miște. But once you have stagnation, sometimes it's not enough, Dar când ai stagnare, uneori doar asta nu este suficient. especially stagnation of blood. Like, Mai ales când vorbim de stagnarea de sânge, ca în cazul fibromului. it's better to use that to prevent. Pentru a preveni. But if you need to, if you have already, sometimes we use herbs first to dissolve the inflammation. Dar dacă deja există fibromul, un medicină tradițională cum este Olivier, e bun pentru a dizolva acest. Yeah. So, you really want to speak? Yes. So, anyway, first I say thank you to all of you who have been here and stay until the end. Thank you to all the people online also to be here. Le mulțumesc tuturor celor care sunt online. And thanks a lot to Master Montacia to the most knowledge he has shared with me for today to be here
to share with you. Și mulțumesc și Maestru Măntarcea pentru toată cunoașterea pe care am captat-o de la el, pentru ca eu astăzi să vă împărtășesc. And all the Taoism masters and all people that are searching for bringing to us this jewel of knowledge. Și tuturor maestrilor taoiști, călugărilor care au făcut posibilă ca astăzi să transmitem această informație care este ca o bijuterie, ca o comoară. I hope you are to get some information, Ați primit informații and I hope it give you the wish to come tomorrow, Sunday, și că ați adresat la voi dorința de a participa mâine în to teach all of you love. unde o să vă predau toate secretele despre dragostea din viață. And also, and after from Monday to Friday, Și de luni până vineri I also work on Chile. vom lucra pe Cineța, la Cineța. On office hour. Monday to Friday, office hours. Yeah, to really to on the organs, but to detoxify the organs. Vom lucra ca să detoxificăm organele. So it's good that you learn to do it for another person, for your family, or if you want to become directly originator. Puteți să dați să faceți pe altă persoană, pe cineva din familie, sau dacă vreți să fiți terapeuți. But also during the workshop, you will receive it because the people will know you. Dar timpul workshop-ului o să primiți și voi, pentru că oamenii o să lucreze pe voi. So it's really, it's more effective practice and knowing the world to release all the tension, all the toxin in the organs. Este o tehnică foarte eficientă, una dintre cele mai eficiente tehnici din lume pentru a detoxifia și a elimina toxinele și pentru a le libera. And also to release all the emotional that is stored in the Pentru a elibera emoțiile care se blochează în mine. and also one of my students and today he's becomes a teacher. Am un student de-al meu care astăzi devine profesor, That is Devenit de curând. care a devenit recognized by Master Taoista, care este recunoscut de mai my multe teacher, and he will come on Monday to help and to also to practice some of you want to see. și va veni luni ca să ajute la practică și la ceea ce Deci să ofere și terapii pentru cei care își So doresc. even if you don't do the work, chiar dacă nu participați la atelier, la curs, puteți să primiți terapie cu gazire, cu cel care vine. so and to finish, thanks a lot to Julian and Heine Dacă termin, mulțumesc lui Iulian that he's organized everything. care a organizat, Also to Drago. lui Dragoș, He's outside to take fresh air. And I will be here. pentru că a organizat venirea mea aici. So thank you for listening. Mulțumesc pentru că m-ați primit. Bine, dragilor, nu mai stăm foarte mult. Spuneți-mi cine vine mâine. Cine s-a înscris deja? Super. Dacă este cineva care vrea să se înscrie, ca să știu dacă vorbim imediat, ok? Și pentru luni, cine vine de luni? Felicitări, felicitări. Și dacă mai sunt persoane la fel care vor să discutăm despre orice detalii, rămâneți un pic în sală și le rezolvăm pe toate. Ok? Mulțumim mult de tot și ne scuzați pentru întârzierea cu care am ajuns aici.
What you are so disappointed, you are so She's really beautiful. Să-i ține ca morul înainte de deschide. Începe deja să vor fi persoane care nu și normal de făcut. Atunci e ușor să lucreze și pe împreună, lucruri care stresează, veți rămâne doar ne-am gândit să facem o seară. Mai e pornită. Nu cred, cred că. Ce faci, fetițe? La mulți ani pentru Oprește-te rog camera. Deasupra are un buton. Eu pe toți știu. Olivier, is this okay tomorrow if you start working? Primiți registrare. Dacă este un
zile, cât e nevoie de ori, 2 ore. Nu să vin cu mașina până sus aici. Am înțeles. Vine în Constanța, vine în București. Da, nu mai vine. A fost la mare, a fost. Da, 18-24. Încă este 700. Da, exact, early bird, da. Cum ales? Aveți numărul de telefon, luați-l dacă uitați. Este masajul organelor care este trebuie masă dacă ai. Dacă n-ai, vin, că găsim. Acum că vine marți, nu e nicio problemă, vă ajută oricum. Da. Dar dacă nu ai luni și vine marți, nu e o problemă, că să găsim soluții. Dar ajută mult chiar. E o masă la 2 persoane. Poți că o să ne întâlnim. Că e altceva când e la nivelul și altceva când e jos. Dar o să poate găsiți printre prieteni, găsiți persoane. Păi comandă și după aia împrumută. 963 20. Super. Pe Taoista România, pe pagina Taoista. 076 963 20. Iulian Alexandru. Dacă aveți întrebări, mă sunați fără dar probabil că o să ne organizăm. Să vedem, să vorbim. Vedem că să încă nu am vorbit nimic, ca să vedem că e vorbim de dimineață și apoi not too much more. One, two,
Din apoi. You're welcome. My pleasure. Olivier, for the chili side is from 96. Mult la puțin la bun. Nu, că vedeți că nu lasă nimic. Nicio întrebare fără răspuns. Adică să fie. Ai masă. Super. Mulțumim. Acum el lucrează, pune niște intenții și O să se mai... cine știe? Ala e atât de mare. L-a făcut și de bine. You will see, but Vedeți ce hotărâtă e. Că știi la ce? Dar ea a fost la mai aceea. Face și bine și bine. E la ce bine. Știi la ce să băgă. Ce să te mai gândești? Și gata, planifici. Pentru cele două. Zboară de departe, ca să știu. Toate 7 zile. Deci nu mâine și mâine. Nu particip mâine și vrea doar pui mâine. Da, aici. Care lucrează mâine. 200. Mulțumesc. Ani Crăciun. Ok, da, mulțumesc. Bună. Nu mai lăsați-o. Hai lăsați. Bun, ne vedem aici. La ora 9. O să îl vedeți cu mine și îl vedeți și pe el. Adică e altceva, nu e. Am înțeles. Da, e un pic mai... Te duci, cred că ai venit. This is not love, please. Oh! Ok. It is pleasure. Vorbim sau ce? Hai să vorbim. Cine a vorbit cu ea? La tine la muzică Bălcescu cu Bălcescu 6? Eu o să iau, că ce să facem acum? He doesn't eat things like that. No. No, it's okay, thank you. Eu vă mulțumesc. Mulțumim mult, așa. Am adus și o bombă. Ne vedem duminică, da? Vă dau un set. O să aștepte. Dar de ce nu vine? Vreau să mă gândesc. Trebuie să vin, să asimilez, să integrez. Gândește-te, integrează, da. Și să fiu pregătită. Poftim? Pregătită. Dar ce-ți trebuie ca să... Ce-ți lipsește să fii pregătită? Asta nu cred că e o problemă. Dacă vorbeam de 5.000 de euro, da, atunci înțelegeam, da?
brain. am de rezolvat cu... Yeah. Na, Aia asta e vorba de priorități, nu e vorba de problemă de bani. Așa este. Destul something. Mulțumim foarte mult! Cu mare drag. Work with some of the women. With hormones. La revedere. And they were saying, I don't want to have orgasms, but I also. I met 3 of them saying the same thing. Oh, I said, this is a problem. This is a pattern. Olivier, 10 to I should speak more. 10 to 5. I know. I think it would be better like 9:30 to Tomorrow I told them already 10. 10 to They don't wake up. to This 6. They are late bloomers. Yeah, night walkers. 10 to 6. Healing love? 10 to 1 and then 2. 1 To 6. 2 to 5. 2:30 to 6. 2 to 5. Really? To No, 5. at least. What do you say? No, 1:30. What? 2:30 to 5:30 at least. Okay. But it's really we won't go to all the surgery. Yeah. No, they don't. They are not so patient. You saw the Yeah. Dragoș was out. But impatient, pretty impatient. Too much fire. Yeah. I read one of his books, like much about doing, and he was on Camino, his girlfriend, and he said he wanted